Bună, bună! Vreau să fac delicat de legume și am nevoie de o ceapă mare, ori roșie, ori de cealaltă, 4 morcovi mari, un sfert de țelină, rădăcină, 4 tulpini de țelină, un cartof, 200 de grame de sare și cam 100 de ulei. Puteți să le tăiați la mână, eu o să le tai bucăți și o să le dau. Deci le mărunțim și după le punem la foc. Imediat îl pregătim și așa avem întotdeauna pentru ciorbe, pentru de toate. Da? Deci ori le tăiați de mână, ori le faceți pe robot. Deci eu am început cu morcovul, da? O să dăm drumul la foc. O să punem uleiul. De măsline, de floarea soarelui, de care aveți. După ce am terminat de tocat tot, eu am bătrânjel frunze, l-am uscat. O să pun o lingură bună de bătrânjel, voi puteți pune un mănunchi și sarea, 200 de grame de sare, poate fi că pare mult, dar nu este mult pentru că de aici iasă mai mult de 40 de cubulețe și dacă facem calcul, cam 4 grame de sare într-un cubuleț. Amestecăm bine și pătrânjelul cu sarea. Da? Acoperim și lăsăm la foc pentru 20-25 de minute. Nu puneți apă, pentru că legumele deja o să-și lase apa. Deci dăm focul pe mediu și acoperim pentru 20-25 de minute. Luăm capacul și amestecăm când și când. Să faceți în cratițe bune, să nu vi se prindă, că este păcat. Și la foc mediu. Am oprit focul, da? Și acum o să-l pasăm. Punem o hârtie de copt aici, eu am pus un pic de apă de desubt, am stropit cu apă și acum golim.
Și o să-l punem la congelator pentru o oră. Și după o să-l tăiem bucăți. Și așa avem delicatul făcut în casă. Și știm ce mâncăm. Eu o să-l pun, am scos tăvița unde fac gheața de la ladă și o să-l pun pentru o oră acolo. După o să-l tăiem cu bulețe sau formele dorite. Deci l-am ținut o oră la rece. Acum o să-l facem așa cu un cuțit. Și o să-l facem bucățele, o să-i dăm formă de bucățele și îl lăsăm până dimineață. Și dimineața luăm câte o bucățică și o învelim în ce ne dorim. Eu îl țin pe ușa la frigider. Puteți să-l... Deci durează până la 3 luni. Și așa avem delicat făcut în casă. Da? Îi dăm forma la bucățele. Ați văzut cum este și cel de cumpărat? Format așa bucățele. Dacă și voi aveți aceleași gusturi ca și mine, încercați și preparați în casă. Ați văzut, într-o jumătate de oră este deja pregătit. Natural, nu este aspectos, dar este delicios. Știți cum e. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Încercați rețeta, deci îl lăsăm până dimineață, îl luăm câte o bucățică și îl învălim. Eu îl învălesc în ud hârtie de copt să devină mai moale și îl fac... Fac pătrate și îl învelesc în hârtie de copt. Vă mulțumesc frumos!